Și te bate pe tine, vezi și te bate pe tine acum. Bate pe tașca, tată, știi cum mă... Ia! Vezi că oare nu te pui în capul meu în gura, mătii? Du-te la loc. Strâng! Hă! Ia via! Strâng! Strâng! Ia via! Gura, mătii, dar... Visăm țătule. Stai cu minte. Stai cu minte, Andu. Ia!